spune și înseamnă că trebuie să fie repede la dumneavoastră, da? Să sperăm că nu apăsați, da? Asta înseamnă să oprim investigația, să o luăm de la capăt. Asta înseamnă să stați dumneavoastră mult mai mult în aparat. Da? E bine așa ca asta? E regulă? Da? Mai bine. O să vă punem pantaloni în vestiar, da? Se structurează în un experiment și după aia o să se relaxeze, da? Începem!